Întrebarea cum de-am ajuns să deschid un salon de depilare definitivă, având în vedere că sunt bărbat, mi se adresează des. Răspunsul este foarte simplu. Nu am dorit concret un salon de înfrumusețare, dar mulțimea de avantaje oferite de acest tip de afaceri, adică franciza, și concret politica simplă și corectă a francizei Nomasvelo, m-au determinat să deschid și eu un centru în orașul meu. Într-adevăr, inițial, la toată lumea i s-a părut ciudat să deschid o astfel de afacere. Majoritatea prietenilor mei ziceau să caut ceva mai bărbătesc, dar nu m-am lăsat influențat. Nu mă deranjează că administrez un salon de înfrumusețare ca bărbat. Sunt bucuros că am ocazia să conduc o afacere unică. Satisfacerea însă nu este prezentă chiar de la început. Ca și la fiecare demers nou existau probleme. Frica de necunoscut, stresul termenilor de timp care trebuiau respectate, căutarea spațiului. Am vrut să fie spațiul ideal pentru activitatea, în acest motiv a fost cam dificil pentru mine. Afacerea fiind de tip franciză, amenajarea interioară era strict precizată, ceea ce era bine din punct de vedere că nu trebuia să reinventez roata, dar era dificil din punct de vedere că nu a fost permisă nicio abatere. Pereții trebuiau demolate, geamuri schimbate, astupate uși unde au fost, făcute unde nu au fost și așa mai departe. Poate că sună destul de sever, dar francizorul dispune de o echipă care a fost permanent în ajutorul meu și am beneficiat din plin de asta. La fiecare problemă, chiar și la cele mărunte, am apelat la ajutorul lor și ei, fără să se supere, întotdeauna m-au ajutat. Mi-a fost mult mai ușor în acest fel. Căutarea angajatelor a fost o altă încercare demn de menționat, fiindcă succesul acestei afaceri în mare parte depinde de angajate. Ele comunică cu clienți și efectuează tratamentele. Dacă ele nu sunt motivate, poate să devină dificilă situația. Iar după ce am terminat cu toate, salonul a fost finalizat, angajatele au absolvit trainingul de instruire și am început activitatea propriu-zisă, a apărut frica că nu o să vină clienți. Cu timpul a dispărut frica, fiindcă de pe o lună pe alta veneau tot mai multe persoane interesate de serviciile noastre și vestea noastră a căpătat anvergură în oraș. Oamenii au început să fie mai deschiși la nou, i-am demonstrat că se poate oferi calitate superioară la un preț foarte accesibil și așa stresul și frica de la inițializare au dispărut. Asta îmi și oferă inspirația zilnică, faptul că nu trebuie să-mi fie frică de dimineață, oarece o să mă aștepte la birou, fiindcă nu este loc pentru surprize neplăcute. Administrarea este foarte simplă, se nasc multe relații de prietenie cu clienții și îmi oferă plăcere faptul că oamenii pleacă satisfăcuți din salon. Cred că asta este și punctul forte al acestei afaceri. Clienții sunt bucuroși că au obținut rezultatele dorite la un preț foarte mic. Ei văd că suntem prezenți în întreaga lume, au curajul să vină la noi, fiindcă, să fim serioși, este o eră nouă în epilare. E normal ca oamenii să aibă dubii legate de tehnologie. Dar văzând rețeaua noastră mare de centre, le oferă siguranță pentru a efectua primul pas. Iar la urmă devine experiență pozitivă de decizia luată că au venit la noi. Așteptările mele financiare, deși încă nu au fost satisfăcute, îs mulțumit de rezultatele până la momentul de față. După doar 6 luni de funcționare, profitul meu depășește un salariu directorial, asta pe lângă cheltuielile lunare, împreună cu amortizarea investiției în 5 ani. Aș vrea să revin puțin la începutul propoziției, am zis încă nu s-au satisfăcut, numărul clienților fiind în continuare creștere. Așadar, suntem pe drumul bun. În concluzie, este o afacere plăcută, accesibilă și reprezintă o revoluție în domeniul înfrumusețării. Pot să o recomand oricui, chiar și bărbaților și oricărei persoane care vrea să obțină un venit substanțial și să participă la această revoluție. Vă mulțumesc frumos!